Ascultă un lucru care mi s-a întâmplat mie. Când eram în lume, cu mulți mă certam, aveam inimă de leu, dar iubirea de Hristos m-a înmuiat. Dacă ar fi să povestesc câte am pătimit în fiecare zi din cauza acestei patimi, ar trebui să scriu o carte întreagă. Vrând să mă slobozească din legăturile patimii, Dumnezeu a adus asupra mea toate relele, ocări, batjocură, ispitiri, osândiri pe nedrept, și nu așa numai de încercare, ci în stare să mă ucidă, dar îndurând și înnăbușind înăuntrul meu pe Satana cu nemărginită răbdare, am primit eliberarea de rău. Într-o iarnă grea m-a pândit ispititorul și a ridicat asupra mea toate năpustirile, așa cum știe el să ispitească și cum Domnul îl lasă să încerce. Și dacă a încercat de 2-3 ori și atacurile lui au rămas fără rezultat, iată că un vânt puternic a pătruns deodată pe ușă, a cutremurat acoperișul casei, cu toți cei de față ridicând acoperișul acela de piatră în aer, ca și când ar fi fost un avion, și făcându-l să se sfărâme de stânca în fața noastră în zăpadă. Am rămas sub cerul liber în zăpadă. Dacă vei auzi și felurile ispitelor, nu vei putea să te ții fără să te vatăm, judecând pe cei vinovați. Cu toate acestea însă, îndurând toate încercările tale, vei primi ca răsplată atâta har pe măsura ispitelor care sunt fără de măsură. Să nu crezi că dacă fugi de o ispită nu va veni alta, va veni oricum. Și dacă te arăți fără de curaj în fața uneia, așa vei fi în fața tuturor ispitelor, pentru că ispita este în lăuntrul nostru. Nu o vezi, fiul meu? Ia, fii atent, ia, urcă din mijlocul pântecelui spre inimă. O aprinde pe aceasta, înfierbântă sângele și urcă spre gât, ajunge la cap, întunecă mintea. Stă ca un nod în gâtul nostru și împiedică chiar și răsuflarea, făcându-l pe om să se înnăbușe. Poate să fie celălalt care ațâță cel mai rău omul, sau poate ispita îl pune și pe acela să te tulbure și să te întunece pe tine. Domnul îl lasă însă pentru că tu să devii de fiecare dată mai încercat și să ajungi la nepătimire, deoarece atunci când tu ești pregătit și îl aștepți, nu te tulburi, nu te pierzi, nu-ți ieși din fire. Îmi scrii că dacă ai fi cunoscut că aveai să primești har, ai fi suferit 1000 de astfel de ispite. De unde știi tu că dacă ai fi răbdat, n-ai fi primit har? Eu spun ție și tuturor fraților că nu cunosc alt drum mai scurt ca acela de a suporta ispitele care-ți vin, oricare ar fi felul în care acestea vin. Starea duhovnicească a omului și harul pe care îl are din răbdare se văd. Cum de-i va răbda pe toți duhovnicul? Pentru că are răbdare. Aceasta dovedește că are har. Are virtute. Virtutea nu are clopoțel, ca să o cunoști după sunetul clopoțelului. Clopoțelul virtuții, dacă crezi, este îngăduința, îndelunga răbdare, suferința. Acestea sunt podoabele monahului și ale oricărui creștin. Dacă are în vedere răsplata de sus și harul pe care îl va lua de la Domnul, cel ce se luptă toate le va îndura. Iată, fratelui celui puternic, duhovnicul i-a dat o sarcină grea și o duce, îndurându-l pe cel ispitit. Ție slav fiind, ți-a dat cea mai mică sarcină. Arată răbdare ca să devii și tu puternic, să poți îndura și tu alături pe cel demonizat, să-l poți suporta, să-l slujești, să-l rabzi. Mare virtute este aceasta. Știi ce înseamnă să porți în spate și să înduri un nebun? La noi a venit un nebun și mi-a fost milă să-l alung. De peste tot îl izgoneau, l-am primit să se odihnească un pic, să se încălzească inima lui de om. Și ce crezi după aceea? L-am pus la post greu, aducându-mi aminte de ce spune Domnul: neamul acesta cu nimic nu iese, fără numai cu rugăciune și post. Într-o bună zi noi eram toți afară și acesta a închis toate ușile și ferestrele chiliei și ne-a lăsat afară. Ne-am rugat îndelung de el să ne deschidă, dar în zadar. Ce era de făcut? Am adus un meșter care a scos niște scânduri și am deschis. A ieșit afară. Măi, omule, îi zic, de ce ai încuiat și ne-ai lăsat afară? Pentru că, zice,
Aveam înăuntru ceapă și cartofi și voiam să postez singur, să mănânc numai ceapă și cartofi. După puțin timp s-a făcut bine, dar a plecat și iarăși a intrat demonul în el. De 3 ori a venit și numai ce se făcea bine pleca și iarăși înnebunea și îl stăpâneau diavolii. Acum este la spital. Tu ai grijă să nu disprețuiești pe vreunul dintre cei mici, neînsemnați și slabi, dintre cei de nimic ai lumii, pentru că acest dispreț și jignirea aceasta nu se opresc la acești nefericiți, ci urcă prin aceștia la făcătorul și ziditorul lor, al cărui chip sunt toți. Și te vei mira foarte în ziua aceea, văzând că se odihnește Duhul Sfânt al lui Dumnezeu mai mult în inima acelora decât într-a ta. Eu am slăbit foarte mult, sunt ca un slăbănoc, nu mai pot face nici 10 pași. Vă rog mult să vă rugați pentru mine, pentru că am suflete care caută la mine sprijin și ajutor. Și credeți-mă, părinților și fraților, că pentru fiecare suflet care este ajutat, duc și eu războiul pe care acesta îl are. De aceea și duhovnicul vostru este mereu bolnav, pentru că slăbește mult din cauza oboselii minții și a ispitelor, pe care le suferă pentru voi. De aceea, să nu spui, fiul meu, lucrul acela pe care îl spune demonul, că părintele duhovnic nu ia în seamă cuvântul tău, sau osteneala ta și nevoile tale. Cum este posibil să nu ia în seamă toate acestea, acela care suferă pentru voi toți? Ai grijă! Alungă gândul acesta și ai răbdare. Dumnezeu va vedea voința ta cea bună și va ușura osteneala ta. Primește ispita și nu învinui pe unul și pe celălalt. Când nu înduri o încercare sau alta și învinuiești pe ceilalți, pentru că Domnul este Cel care ni le dă, El însuși va fi Cel care ne va pedepsi și ne va certa. Și află că nimeni dintre oameni nu poate să pedepsească așa cum pedepsește Dumnezeu Cel Atotputernic. De aceea, fiul meu, luați aminte nu cumva să se mânie stăpânul tuturor. Iubiți voia acestuia și purtați cele ce vin asupra voastră ca fiind ale voastre, ca nu cumva să se întâmple să ne dea sărăciei sufletești și grăirii de rău. Și când iarăși vei greși și vei cădea, iarăși căiește-te, nu deznădăjdui. Dă-ți curaj și nădejde ție însuți, spune, iartă-mă, Doamne Hristoase, ca să mă căiesc. Să nu mă spui, nu-mi rămâne decât mânia lui Dumnezeu. Oameni suntem, nu fi scârbit de frații tăi, poartă greșelile lor ca și ei să le poarte pe ale tale. Iubește-i ca să te iubească și ei pe tine și rabdă-i ca să te rabde și ei pe tine. Fii bun și toți vor fi buni cu tine. Spune-ți patimile și vei vedea pe mulți având evlavie nu numai la cuvintele tale, dar și la semnul pe care îl faci cu privirea. Despre ascultările de care îmi scrii, dacă sunt multe și nu poți să le împlinești și îți aduc tulburare, rog și eu pe duhovnicul tău să te ușureze, să nu le faci murmurând. Cât despre celelalte câte îmi scrii, un lucru arăți, că ai multă slavă deșartă. Pentru aceasta fă-te ca un mort, să te calce toți în picioare, fă-te pământ, lovește-te, urăște-te, ca pe un dușman neîndurător, urăște-te cu ură desăvârșită, pentru că dacă nu o vei răpune, te va răpune ea. Îndrăznește, nu-ți fie milă de tine, cu harul lui Dumnezeu eu te țin, dar îți aduc aminte și cuvintele părinților care spun, dacă nu vergi sânge, nu primești Duh. Nu te socoti om atunci când nu primești har dumnezeiesc. Fără har în zadar ne-am născut, oameni, pe această lume. Atât cât am reușit curățirea sufletului și luminarea pe care am primit-o fiecare dintre noi aici, tot atât vom vedea pe Hristos de aproape, de clar. Ne vom bucura de mireasma acestuia și a celorlalți și vom tresălta de bucurie și mai mult. Ia aminte, nu te socoti om atunci când nu primești har.